Salutare lume, eu sunt Ali și bine ați venit la un episod din animațiile mele. Azi o să vă refac ăsta cu Alex Quest, dar de data asta o să facem și hai să începem. Ce-i asta? Ce-o face? Nimic. Serios. 3 ore mai târziu. De cum am ajuns aici? Stați puțin să începem de la capăt. Ce-o fi asta? Oare face ceva? Da. Ce-o fi asta? O face ceva? Nimic. 3 ore mai târziu. De cum ajung să arunc sabia? Finish. Never end. Probably. Niciodată nu se termină. Păcăleală de aprilie. Și dacă atât a fost pentru asta, vedeți tot episodul.